Maișagala este o mică localitate situată în raionul Vilnius cu o populație de circa 1800 de persoane. 50% sunt de etnie poloneză, 25% sunt lituanieni, iar restul belaruși, ucraineni, caraimi, tătari și alte etnii. După aderarea Lituaniei la Uniunea Europeană, reprezentanții grupurilor etnice, altele decât lituanienii, au înțeles că legislația comunitară le asigură protecție și le oferă suport financiar pentru păstrarea identității naționale. Odată cu aderarea la Uniunea Europeană, viața unor localități precum Maișagala a devenit mai activă. În acest timp au fost fondate mai multe comunități, inclusiv a noastră. În 2011 am organizat o reuniune în incinta școlii noastre și am decis că trebuie să organizăm o comunitate poloneză pentru a putea profita de proiectele și finanțarea destinată comunităților etnice. Ne-am gândit atunci la ce am avea nevoie, la ce ne-am dorit să facem. Obținând statut juridic, comunitatea polonezilor din Maișagala a început să aplice la diverse concursuri de granturi europene. Primul proiect a fost unul focusat pe dotarea tehnică a comunității noastre, adică computere, mobilier și altele, tot ce ne-ar ajuta să începem activitatea. Apoi am aplicat la un proiect mai mare cu o sumă totală de 200.000 de litas. Pe atunci, Lituania încă nu trecuse la euro. La prima etapă de proiect am achiziționat echipamente necesare pentru a organiza concerte sau evenimente culturale în aer liber. Ce înseamnă asta? Am achiziționat o scenă, corturi, echipamente, tot ce este necesar pentru organizarea unor evenimente culturale. Aparaturul, все, что нужно для концерта. Istoric, pământurile pe care este situată localitatea Maișagala au avut mai mulți proprietari, ultimii dintre ei fiind familia contelui polonez Onufri Huwalt. În jurul anului 1806, acesta a inițiat construcția unui conac în stil clasic și care a fost finalizată la sfârșitul secolului XIX. După cel de-al doilea război mondial, conacul Huwalt a fost folosit în numeroase scopuri, iar în 2016, cu sprijinul primit din fondurile structurale ale Uniunii Europene, acesta a fost renovat și adaptat la necesitățile comunității, devenind un centru de meșteșuguri și cultură. Наглядное пособие показывает, как было раньше, когда вручную. Aici puteți vedea cum se făceau vase de ceramică înainte, atunci când lutul era prelucrat manual. Era frământat, îi se dădea formă și era ars. Acum totul este automat. Acum avem excursii și ateliere unde copiii învață să facă lucruri din ceramică. După ce au sculptat, se pornește cuptorul. Temperatura poate ajunge până la 2000 de grade. Este un cuptor adus de la Berlin. După aceasta, obiectele sunt glazurate și sunt puse din nou la cuptor. А после этого глазуруем и опять идет выжигание. Directoarea Irina Vasilevska ne-a spus că Centrul de Meșteșuguri din Maișagala își propune să păstreze tradițiile, obiceiurile și practicile vechi ale polonezilor din regiunea Vilnius, prin revitalizarea lor constantă. În acest scop sunt desfășurate lecții, ateliere și alte activități educaționale destinate atât copiilor cât și adulților. O săptămână înainte de Paște, Iisus este salutat peste tot cu bucurie și cu asemenea palmieri. Palmierii noștri sunt făcuți din plantele pe care le adunăm pe câmpurile noastre. Ele sunt colorate cu vopsele naturale, preparate din mușchi, coajă de stejar, culoarea albastră o obținem din albăstrele. Apoi fiecare îmbină plantele și decorează palmierii după bunul său plac. De cele mai multe ori este folosit inul. Pe la noi se spune că inul aduce pace, sănătate, bucurie, căldură și aproape peste tot punem acest in. Se spune chiar că e bine să-l avem acasă. Comunitatea Maișagala implementează multe proiecte interesante. Unul dintre acestea este înființarea Clubului Gospodinelor, extrem de popular în localitățile din Polonia. Apropo, bucătăria clubului a fost dotată cu toate cele necesare, tot cu bani obținuți din proiecte europene. В программе будут профессиональные занятия по
Programul a inclus și un curs de bucătari. Au venit profesioniști care au învățat gospodinele să prepare diverse bucate din pește și din carne. Apoi au învățat cum trebuie să fie deservită corect o masă de sărbătoare, unde este locul fiecărui vas sau tacâm. După care fiecare familie a trebuit să prezinte specialitatea casei. Что-то свое представить, испечь там. Un alt conac al nobililor polonezi care a fost restaurat și transformat în centru cultural este cel din Gliwice. În total, costurile pentru renovarea lui au fost de peste 3.200.000 de euro. Aproximativ 1.700.000 au fost bani alocați din bugetul municipal, 500.000 de euro din bugetul de stat, iar peste 1.000.000 de euro a fost din fondurile europene. Это такой объект, фактически, наверное, теперь самый большой и самый... Acesta este probabil în prezent cel mai mare și mai frumos conac din zona noastră și, prin urmare, este folosit nu doar de locuitorii comunii noastre, ci și de administrația locală și alte organizații de stat, care vin aici pentru a organiza conferințe, traininguri, seminare. De asemenea, avem aici un muzeu, o bibliotecă, o clasă de informatică, un atelier de ceramică, unde sunt desfășurate diverse activități pentru copii și adulți. Здесь происходят разные эдукации для детей и взрослых. Здесь проходят разные культурные мероприятия, на которые приезжают люди. Aici sunt organizate diverse evenimente culturale de talie internațională la care vin oaspeți din Letonia, Polonia și din alte țări vecine. Conacul nostru este acum inclus și în circuitul turistic al regiunii noastre. Ana Matveico, poloneză de origine, consilieră pe proiecte și investiții la Consiliul Raional Vilnius, ne-a spus că în cadrul politicilor europene de incluziune există mai multe programe care au scopul să consolideze comunitățile, inclusiv pe dimensiunea etnică și culturală. Printre inițiativele focusate pe integrarea minorităților naționale în societate sunt proiecte precum Interreg, o cooperare transfrontalieră pe care o desfășurăm preponderent cu polonezii. Mai există programe precum cele destinate regiunii Mării Baltice, unde organizăm diverse proiecte cu estonieni, letoni, polonezi. Proiecte ca Interreg sunt mici, de circa 50.000 fiecare, dar acestea contribuie mult la integrare. Ei vin la noi, noi mergem la ei. Lituania are o populație de aproximativ 2,8 milioane de locuitori. Conform ultimului recensământ realizat în 2021, majoritatea populației o constituie lituanienii etnici, reprezentând aproximativ 84,6%. Polonezii constituie circa 6,5%, rușii aproximativ 5%, belarușii în jur de 1%, iar restul sunt ucraineni, evrei, tătari și alte grupuri. Deși limba de stat este lituaniana, minorităților etnice le este asigurat dreptul la educație în limba maternă, dreptul de a-și păstra cultura, de a înființa organizații proprii și de a participa în viața publică. În principiu, la noi sunt create toate condițiile pentru a învăța limba de stat și de a te integra în societate. Dar și școlile pentru minoritățile naționale continuă să funcționeze, iar școlile în limba poloneză și rusă sunt finanțate de stat. În prezent, suntem la etapa de discuții privind deschiderea școlilor cu predare în limba ucraineană. Această abordare constituie nu doar la stabilitatea internă, ci și la consolidarea Lituaniei ca stat european modern și inclusiv.